Salutare tuturor, mă numesc Răzvan. Astăzi ne-am alături de David și verișorul nostru Dani. Astăzi, prieteni, vom juca hide and seek. da, și suntem curios. Dați like și subscribe. Așa, prieteni, și ne vom juca hide and seek în Bunker Park. Primul voi număra eu, după David și după așa de tare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 27, 28, 29, 30. Cine ne-a gata, am luat cu bută. Da, Le-am plecat. nu terminai. Oh, asta e tare. Cine Nu e? terminai. Cine e asta? Păi nu terminai. Dar e imposibil să transporti. Așa, deci te-am găsit, dar găsit. Acum, domnul Daft. Are ce caldă, da? Trebuie să fac. Trebuie să fac. Rece. Acum. Rece. Nu voi locul. Rece. Acum. Rece. Acum. Rece. Acum. Rece. Încă ce rece, da? Da. Ce tare. Bă, nu știu să urc. Ce ai? Așa, David, acum sunt rece sau cald? Rece. Acum? Rece cald. Nu, rece sau cald? Călduc. Acum? David, tu mă vezi? Nu pot să zic. Rece sau cald? N-are voie să zică dacă te vezi. Mereu de rece cald are voie să zică. Rece sau cald? Rece. Acum? Călduc. Acum? Mai rece. Acum? Nu, de care e de indiciu. Nu e nicăieri. Dar vedeți-mi în curci. Bine. Acum rece sau cald? Unde pus călduc? E unde pun mâncare, acolo e. Gata, o pus aici. Dar ei, Ce? n-ai voie să trișezi. Știu că trișezi. Știi, nu? Acum David? Nu cred, unde era David? Deci trecuți tot timpul. Deci aici cu David, eu mi se pare că eu tu fă, că stătea cu mâinile așa, uitați-vă, cu mâinile așa întinse. Da. Bă, ce înseamnă? Nu eu. Bă, mi-e frică. Au, gata, porni. Așa. Prieteni, acum vom reveni după ce vom face skin-urile următoare. Bun, prieteni, și am revenit și David acum o să înceapă să număr. Stai lipit cu asta, așa. 3, 2, 1 și start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, O secundă doar. Dau pe foarte puțin. 29, 30. Cine nu e gata, le acolo. Deja văd un corp de men. Da, prima dată se uită la mine pe telefon. Cine? David. Și de asta știu. În fine, nu mai contează, că oricum nu câștigam nimic. Bun. Dar nu mai contează. David, vezi că aruncai mâncarea la culoare. Da. Bun. Unde poate să fie Răzvan? Asta să-i bine. Rece cald. Păi, eu nu prea pot să fac rece cald, dar așa. Rece. Gheață, polonior. Mama, e de rece. Nu easy. Nu zice nimic. Wow, chiar e bună. Cred că niciodată nu o să fie înghețat de mamaie, de tata și de mamaie și de tata înghețat. Cine scoasă? Nu vreau niciun plan, nu. Easy plan. Nu vreau nimic, nu. E doar că când am venit cu un plan. Da, îți dau aminte ce sunt afară. Da, afară înseamnă pe la benzinărie, bine, pe la olea de benzină, pe acoperiș, pe la masă. Mie îmi place să văd acoperișul. E foarte tare. Acum am să mă duc pe acoperiș. Da, degeaba mergi pe mine. Dar eu vreau să încerc. Afară, se pune acoperișul tot. Da, nu contează unde mergi, unde ești, dar contează să găsești. Dar cum să plec pe acoperiș? Dacă sunt burger bani, nu pot să cred. Lac? Îmi vedem eu, dacă să nu mai fiu mai... Deci, prietenii mei, le-am disconect la toți. Efectiv, și mie și lui Darius și la toți. Deci, prieteni, vom reveni după ce vom face disconnect, dar vom rămâne la fel. Este gata? Da, este gata, prieteni. Deci ne-am ascuns la loc, că ne lăsăm disconnect. Bun. Și acum, în continuare, rece. Bun, Darius, nu știu ce face. Darius, tu ce faci? Am la obiecte tale. Nu să ne locuițe. Stai că vreau să fac o poză aici. Te-am găsit. Te vreau. Da. Yes! Așa, și acum Darius, tu vei număra. Bine. Du-te la Și pană. nu auzi, stai, dă-mi un pic. Deci nu stai acolo. Stai puțin că vreau să mă pregătesc. Dar să se mine la urechi. La Ochi. Bine. Perfect, eu deja m-am pregătit. Nu mă pregătit nici eu că nu. Sau nici Trebuie să număr până la 30, ok? Ok, Darius. Da. Deci, să știu de să mă ascund. Nu e gata, bre. Ce să mă ascund în care toți oamenii o să zică că este unul.
și ceva pe cap. Deci știți unde vreau să-l ascund? Aici. Cum se zice la mare? Braud. B-R-O-W-N. B-R-O-W-N? Da. B-R-O-W-N? B-R-O-W-N, da. Sper că să fie bun. Nu merge. Dar este că trebuie să schimb locul. Schimbă-te cum ești de care. Dar nu să mă găsesc în viața vieților. Da, Dar Răzvan, am o întrebare. ce? De unde te Aici. Unde? Pe aici. Acolo te ascunzi? Acolo mă ascund. Perfect, dar tu du-te la panou și numără. Păi, deja m-a răspuns solo. Păi nu trebuie să numeri. Stai puțin. Irar. Eu n-am să spun în viața vieților mele. Aloc și o mâncare la gunoi. Perfect. Ce? Cum? Ce? Aruncai o mâncare la gunoi. O să mă uit acolo. Nu pot de rău de... Deci e prea easy cu Răzvan. Mi-am ascuns de ce? Dar, apropo, ai voie să te dai și bătut. Da. Deci o să mă... Eu cu David câștigarăm, că găsirăm pe toți. Acum să vedem dacă mă găsește pe mine, câștigarăm toți 3. Da, dacă nu, dacă se dă bătut, o să numere din nou. Nu. Dacă nu, am câștigat eu, hide and seek-ul. Dar dacă vrei și partea a doua și partea a treia, că în partea a doua și partea a treia o să facem în diferite locuri. Eu vă spun unde vreau. În centru. În centru? Da. Eu aș vrea la mall. Da, la fel tot la mall. Dar scrie voi în comentarii unde vreți. Sau chiar la avion. Da. Uitați-l pe Dari. Stați puțin, că mi-a dat că mi-a dat bloc joc, adică mi-a dat crash jocul și mai ieșit. Da, și pe mine mi se mai întâmplă. Și am întâmplat asta. Eroarele. Răzvi, zi-mi rece cald. Gheață că nu te văd. Apropo, sunt afară. Cald. Fiert. Ești în gunoi. Dacă nu, da, deci dacă Zi-mi și mie, dacă eu nu ziceam în rece cald, mă mai găseai? Îi găseam răspămâine. Mă, ce răspămâine. Și partea a treia vrea să ne ascundem la motel. Voi? Da, eu la fel. Încheiem vlogul. Chiar acum.
Și prietenii, nu uitați să dați un mare like, subscribe și clopoțel și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!